Dacă ți regim, că stă bine așa în denin. Corpul tău e prea divin, ah ce bine-i fundul tău la tine. De model, așa subțire, 90, 60, 102 la nivel, cum dai din el. Oare ce ascuzi-mi rugia, e mult prea schiene. Dar mai tare să ne audă și vecinii. Tale jos să-ți vede puțin bikini. Schiene, schiene, hai nebunii străinii. Dar mai tare să ne audă și vecinii. Tale jos să-ți vede puțin bikini. Schiene, schiene, hai nebunii străinii.